În cele ce urmează vom afla răspunsurile la întrebările cine sunt și de unde vin acești extraterestri Anunnaki, cam cum arată ca și aspect, modul în care i-au ajutat pe oameni să evolueze din primate și i-au protejat de reptilieni, precum și de ce au ales să susțină civilizația umană de pe Terra, deși este încă înapoiată comparativ cu alte civilizații din galaxie. Pentru a răspunde la aceste întrebări, am apelat în principal la informațiile din cartea Geneza uitată și în secundar la cele din cartea Cristalul eteric, ambele scrise de Radu Cinamar, informații prezentate de mine pe scurt pentru ca videoclipul să nu aibă o durată prea mare și să fie greu de urmărit. De asemenea, deși am mai menționat și în alte videoclipuri și sigur o voi mai face, este important să știm cum a ajuns Radu Cinamar să cunoască adevărul cu privire la Anunnaki și la istoria îndepărtată a planetei noastre, ca să înțelegem de ce el prezintă adevărul în cărți și nu ipoteze sau presupuneri personale cum fac alți autori. Din cartea În interiorul Pământului, al doilea tunel, scrisă de același autor, aflăm că scoarța planetei la apropierea de mantaua terestră prezintă mai multe cavități de diferite mărimi. Unele cavități sunt goale, iar în altele există orașe populate de ființe foarte evoluate spiritual și tehnologic. Un astfel de oraș subteran este Apelos, care se află în Transilvania, aproximativ sub munții Apuseni. Locuitorii acestui oraș subteran vor să ne ajute să cunoaștem adevărata istoria umanității și pentru asta i-au dăruit lui Radu Cinamar un dispozitiv prin care pot fi vizionate momente din trecutul planetei. Mai multe detalii despre acest dispozitiv găsiți în cartea Geneza uitată. Acum, haideți să vedem ce a văzut Radu Cinamar prin acel dispozitiv de accesare a clișeilor akashice privitor la extraterestrii Anunnaki. Conform cărții Geneza uitată, planeta de origine a extraterestrilor Anunnaki se află în sistemul Sirius-A, iar Anunnaki înseamnă cei veniți din lumina divină, ei fiind considerați adevărați maestri spirituali în galaxie. Anunnaki din sistemul Sirius-A sunt ființe care emană puritate, forța acțiunii juste, precum și cunoașterea înaltă sub diferite forme. Ne putem gândi la ei ca la niște călugări foarte evoluați spiritual care sunt demni, dar în același timp sunt și umili și plini de înțelepciune. Ei preferă alternativa păcii și a evoluției, adică ceea ce este în conformitate cu legile armoniei universale și caută să respecte cât mai mult cu putință liberul arbitru al civilizațiilor cu care intră în contact. În diversele conflicte ivite între civilizațiile extraterestre, ei nu atacă, ci preferă să joace adesea rolul de mediatori, intervenind doar dacă sunt atacați sau nesăbuința unor civilizații ar putea aduce mari distrugeri sau perturbații ireparabile în mersul natural al lucrurilor și al planurilor divine integrate. Siriusienii din sistemul Sirius-A, care sunt și foarte evoluați tehnologic, sunt conducătorii alianței galactice din sectorul de galaxie în care se află și sistemul nostru solar. Anunnaki din sistemul Sirius-A sunt rasa originală, cea mai veche din care s-au dezvoltat multe alte civilizații secundare care s-au relocat în timp pe alte planete și în alte sisteme stelare din galaxie. Cele mai multe dintre ele s-au stabilit în preajma constelației Câinele Mare, mai ales în constelația Orion și cu precădere în sistemele stelare din centura lui Orion. Se pare că dacă o parte dintre Anunnaki originali au migrat la un moment dat pe o altă planetă din altă parte a galaxiei, atunci ei și-au păstrat numele de Anunnaki, însă au luat și un alt nume care să-i diferențieze de siriusienii originali din sistemul Sirius-A. De asemenea, se pare că o modalitate curentă folosită de marea majoritate a civilizațiilor extraterestre avansate este aceea de a trimite pe o planetă adecvată acea parte a membrilor ei care nu au evoluat la fel de repede ca restul populației. Aceștia sunt relocați pe o altă planetă ce corespunde mai bine frecvenței lor de vibrație, unde evoluează în ritmul lor propriu. Cei care rămân pe planeta de origine își pot astfel continua în mod accelerat evoluția, fără să fie împiedicați de cei care au fost relocați. Așa au procedat și Anunnaki din sistemul Sirius-A, care în faze succesive au relocat în alte sisteme stelare întregi segmente din populația planetei lor. Se pare că astfel de migrații pe alte planete respectă legea cosmică a afinității frecvențelor de vibrație, căci nicio ființă nu poate rămâne într-o realitate existențială dacă ea nu corespunde acelei frecvențe locale. Acesta fiind și unul dintre aspectele care au indus în eroare mai mulți autori, dând naștere la păreri controversate. Greșeala acestora a fost aceea de a considera una sau mai multe dintre civilizațiile secundare răspândite în galaxie
ca fiind civilizația siriusiană originală din sistemul Sirius-A. Din cartea Cristalul Eteric aflăm și câteva lucruri interesante din trecutul foarte îndepărtat al siriusienilor sau anunnakilor din sistemul Sirius-A. Iată pe scurt ce se spune în carte despre ei. În urmă cu o perioadă imensă de timp, aproximativ 100 de milioane de ani, în sistemul Sirius-A exista o civilizație umanoidă evoluată, care ajunsese la un nivel tehnologic destul de avansat. Civilizația respectivă era capabilă să realizeze călătorii interstelare cu nave uriașe, ceea ce însemna că ea deținea un anumit control asupra legilor care guvernează spațiul și timpul. Membrii acelei civilizații nu erau siriusienii de astăzi, ci precursorii foarte îndepărtați ai acestora. Rasa acelor ființe umanoide a evoluat în timp și a trecut prin multe transformări. În cele din urmă a dispărut, dar felurite informații din ADN-ul ei au fost transmise la alte numeroase tipuri de civilizații umanoide, care s-au succedat în timp, provenind tot din sistemul planetar al stelei Sirius-A, până când s-a ajuns la caracteristicile rasei siriusiene actuale. Tipologia ființelor din acea civilizație siriusiană extrem de veche era destul de asemănătoare oamenilor, chiar dacă înălțimea lor medie era mai mare, cam de 1,90-2 metri. Pielea lor era alb sidefie cu o ușoară tentă albastră, iar podoaba capilară avea în majoritatea cazurilor culoarea neagră cu tente spre un albastru închis. Ochii lor erau mai mari decât cei ai unei ființe umane obișnuite, dar gura era mică. Armonia trăsăturilor lor, ținuta demnă, verticalitatea caracterului ce radia din felul în care se mișcau și acționau, s-au transmis prin eoni la siriusienii din prezent. Strămoșii siriusienilor din prezent cunoșteau destul de bine propria lor constelație, dar și constelația Orion pe care le populaseră formând colonii. Mai apoi aceste populații s-au individualizat și s-au reformat prin hibridizări cu alte rase extraterestre. Timp de aproximativ 30 de milioane de ani, tipologia acelei rase s-a succedat în timp, însă formele somatice ale acelei civilizații s-au rotit în jurul acelorași caracteristici, pielea lor devenind ceva mai albastră. Se pare că Terra a fost una dintre planetele de suflet ale siriusienilor străvechi. Siriusienii sau Anunnaki din sistemul Sirius-A au fost cei care au terraformat pământul și au creat mediul potrivit ca ființele umane, speciile de plante și animale și chiar planeta să se dezvolte și să evolueze prin plasarea navei cosmice, pe care noi o numim Luna, pe orbita Terei. Siriusienii Anunnaki stau la baza nașterii și formării civilizației umane și tot ei se află la baza ADN-ului uman, susținând epoci la rând evoluția lui și ajutând umanitatea în punctele cheie ale dezvoltării sale, atât din punct de vedere spiritual cât și material. În anumite cazuri, atunci când a fost necesar, siriusienii au influențat chiar cursul istoriei pentru ca evoluția ființei umane să aibă loc în condiții cât mai bune. Iată acum pe scurt modul în care siriusienii sau extraterestrii Anunnaki din sistemul Sirius-A și cei din centura lui Orion i-au ajutat pe oameni să evolueze din primate și i-au protejat de reptilieni. Înainte de a începe, trebuie menționat că un rol important în evoluția oamenilor din primate l-au avut și alte civilizații extraterestre din galaxia noastră, precum pleiadienii, arcturienii și alții, însă rolul principal în evoluția oamenilor pe Terra se pare că l-au avut extraterestrii Anunnaki. Toate aceste civilizații extraterestre au fost ghidate de entități celeste superioare și totul s-a realizat conform voinței lui Dumnezeu, care a lucrat și s-a manifestat prin intermediul acestor civilizații extraterestre, care sunt uneltele lui în creație. Astfel, conform cărții Geneza uitată, în urmă cu aproximativ 372.000 de ani, o navă extraterestră uriașă de forma unui planetoid a ajuns în apropierea Pământului. La acel moment a existat un conflict teribil în sistemul nostru solar între mai multe civilizații extraterestre, iar nava respectivă, care se numea Neiberau sau Neiberea și care aparținea unei civilizații extraterestre din centura lui Orion, a fost puternic avariată în acel război. Pentru a putea fi reparată, extraterestrii Anunnaki au decis să extragă aur, titan și alte minereuri, precum și cristale de cuarț de pe pământ. Astfel, din uriașa navă sferică coborau pe Terra multe alte nave mici de transport, care mai apoi reveneau la nava de pe orbită, aducând materialele necesare pentru reparații. Comandantul uneia dintre navele de transport Anunnaki, care a venit pe pământ să extragă minereu, a avut ideea să folosească unele dintre primatele ce se dovedeau a fi mai curioase și mai evoluate
pentru a realiza munca de minerit. Asta pentru că extraterestrii respectivi nu puteau rămâne prea mult timp în atmosfera planetei noastre, datorită unor caracteristici fizice ce nu erau compatibile cu constituția lor. Astfel, comandantul navei pe nume Tennecow și membrii echipajului au decis să facă acest lucru prin utilizarea unei tehnologii de transmisie mentală asupra primatelor, folosindu-le apoi corpul pentru treburile de la suprafața planetei. În acest fel, primatele erau ajutate să evolueze foarte rapid datorită influențelor mentale a ființelor extraterestri și a tehnologiei lor, iar pe de altă parte echipajul beneficia la rândul lui de ajutorul muncii fizice din partea celor primate mari. Decizia luată atunci de extraterestrul Anunnaki pe nume Tennecow a reprezentat chiar începutul drumului pentru transformarea ființelor primitive în ființe superioare prin intermediul transformărilor genetice care au urmat. Tennecow era o ființă blândă care manifesta un profund respect pentru legile cosmice, avea aproximativ 2,5 metri înălțime, nu avea deloc pilozitate, iar capul era puțin alungit spre spate. Tennecow poate fi considerat primul părinte al omenirii, deoarece influența mentală realizată de el asupra primatelor, prin intermediul acelei tehnologii extraterestre, a determinat în decursul timpului ca la nivelul ADN-ului acelor primate să intervină influențe ce erau proprii ADN-ului său. De asemenea, și nava Nibiru, prin poziționarea ei într-o anumită rețea de stele, a determinat transformarea ADN-ului primatelor de la acea vreme, nu doar la nivel mental, ci și la nivel emoțional. Pe lângă influența provenită de la Tennecow și de la nava Nibiru, un rol important în transformarea ADN-ului ființelor primitive Homo erectus a avut-o și alinierea stelară din urmă cu aproximativ 432.000 de ani, când Pământul s-a aflat chiar în centrul acelei alinieri stelare. Astfel, influențele energetice provenite de la nava Nibiru și de la alinierea stelară, precum și influențele energetice și genetice provenite de la Tennecow asupra ADN-ului unui anumit tip de primate, au dus la apariția două tipuri de ființe notate cu simbolurile NL și NK. Ființele NL au fost hibridizate în proporție de 80% cu ADN extraterestru, iar restul de 20% din ADN-ul lor provenit de la primate. ADN-ul extraterestru al ființelor NL a provenit la început doar de la extraterestrii Anunnaki și ulterior de la alte civilizații din galaxie precum arcturienii, pleiadienii și alții. Acest lucru a permis încarnarea în acele corpuri a unor suflete de origine siriusiană sau Anunnaki, dar și sufletele altor ființe provenind de la civilizațiile extraterestre menționate sau altele. Spre exemplu, biblicul Adam a fost o ființă NL și a reprezentat încarnarea unei entități extraterestre foarte evoluate de origine siriusiană, deci Anunnaki, iar de la Adam s-au dezvoltat ramurile viitoare de ființe NL. Aceste ființe în timp au evoluat atât de mult, încât s-au retras treptat în planul eteric, mai ales după scufundarea Atlantidei, foarte puține dintre ele rămânând în planul fizic la suprafața planetei până aproape de zilele noastre. În cazul ființelor NK s-a procedat invers, adică acestea aveau într-o proporție foarte mare ADN de primată și foarte puțin ADN extraterestru. Ființele NK au fost lăsate să evolueze mai lent în ritm propriu. Abia după Consiliul Planetar de la Teotihuacan din urmă cu aproximativ 26.000 de ani și mai apoi după scufundarea Atlantidei, acum 13.500 de ani, ființele NK au început să fie ajutate să evolueze în ritm mai accelerat, fiind hibridizate cu ADN extraterestru de la anumite civilizații din galaxia noastră, însă chiar și așa ADN-ul provenit de la primate a rămas în continuare majoritar. În prezent, cea mai mare parte din civilizația umană este de tipul NK și asta pentru că extraterestrii Anunnaki au dorit să obțină o ființă care să aibă structura de bază a primatelor mari care au trăit pe Pământ, însă într-o formă mult evoluată, ființele NK fiind mai adaptate vieții pe această planetă. Mai exact, civilizația Homo sapiens este o încrengătură între majoritatea ramurii NK și părți rămase din ramura NL sau hibridizări între ele, deci și în ADN-ul oamenilor din prezent există pe lângă ADN-ul majoritar de primată și ADN provenit de la extraterestrii Anunnaki, dar și de la alte civilizații extraterestre cum ar fi pleiadienii, arcturienii sau alții, însă într-o proporție mai mică. Deci, din cartea Geneza uitată,
Reiese că siriusienii Anunnaki stau la baza nașterii și formării civilizației umane și tot ei se află la baza ADN-ului uman, ei fiind practic cei ce au ajutat ființele primitive de acum câteva sute de mii de ani să evolueze și să ajungă la ființa umană care trăiește în prezent pe pământ. Tot din cartea Geneza uitată, aflăm că în urmă cu aproximativ 100.000 de ani, extraterestrii reptilieni au pătruns atunci cu flota lor în sistemul nostru solar. Aceștia au reușit ca prin intermediul unor civilizații membre ale Alianței Galactice și chiar a unei civilizații ce descindea din Anunnaki din sistemul Sirius A, să transmită elemente din propriul ADN în rândul populației umane, reușind astfel să corupă la început ADN-ul unui număr mic de ființe umane, însă acea corupere s-a răspândit mai apoi la un număr mai mare de oameni. Cu toate acestea, reptilienii nu au putut în timp să-i controleze decât pe acei oameni care aveau în ADN-ul lor, într-o anumită măsură, influența și energia specific reptiliană. Acest lucru fiind valabil și în zilele noastre. Trebuie menționat că influența reptiliană la nivelul ADN-ului uman este într-o proporție mică de aproximativ 2-3% din ADN și nu este la fel pentru toți oamenii. Pentru a contracara asaltul reptilienilor, Anunnaki din sistemul Sirius A, care sunt conducătorii Alianței Galactice, au luat decizia împreună cu celelalte civilizații membre ale Alianței să introducă pe Terra tehnologia marilor rezonatori de energii benefice, care sunt piramidele și ziguratele, cu scopul de a-i proteja pe oameni de influența reptilienilor. Prin forma lor, piramidele sunt amplificatori puternici de energie subtilă, astfel încât energiile emise de aparatele sofisticate din interiorul lor și de cristale sunt amplificate foarte mult și transmise în spațiu către o țintă bine definită. Pe de altă parte, piramidele au rolul de a susține frecvențele benefice pe o arie largă în jurul lor, pentru ca ființele umane să nu decadă sub influența factorilor ostili, cum ar fi influențele negative provenite de la reptilieni, pentru că se pare că aceștia au construit o rețea mentală de frecvențe inferioare, ca o cușcă, cu scopul de a influența negativ pe oameni. Spre exemplu, cele 3 piramide de pe platoul Giza din Egipt reprezintă stilul Anunnakilor din sistemul Sirius A, iar piramidele întrepte din America de Sud reprezintă stilul Anunnakilor din centura lui Orion. De asemenea, din carte aflăm că siriusienii sunt foarte evoluați tehnologic, astfel că ar fi putut să înfrângă cu ușurință pe reptilieni în urmă cu aproximativ 100.000 de ani, când aceștia au pătruns în sistemul nostru solar, putând astfel să-i oprească înainte de a reuși să corupă ADN-ul uman. Astfel am putea să ne întrebăm pe bună dreptate de ce nu au făcut acest lucru atunci. În carte ni se oferă o explicație pe care eu o să o redau pe scurt. Intervenția reptilienilor a reprezentat o necesitate care a condus la o specializare mai mare a ADN-ului uman, dând posibilitatea încarnării în planul fizic a unui număr mare de ființe din planul astral, care altfel nu ar fi avut nivelul necesar pentru a se naște în corpuri fizice mai elevate. Prin încarnare, ele puteau trece prin anumite crize existențiale, astfel încât să înțeleagă necesitatea corijării modului în care își duc existența și astfel să evolueze. Tot din cartea Geneza uitată, aflăm că orașul Teotihuacan din Mexic este o replică fidelă a unui oraș siriusian sau Anunnaki, în care pentru o perioadă lungă de timp a fost populat mai ales de siriusieni și de pleiadieni, dar și de alte civilizații extraterestre. Baza de concepție și de construcție a orașului este siriusiană, conceperea lui respectând afinitățile energiilor cosmice în directă și precisă corespondență cu stelele și sistemele planetare ale multor civilizații din Alianța Galactică.